Răutatea pe care mulți o aveți în voi nu se mai vindecă cu absolut nimic. Unii ați devenit atât de răi că nici nu mai realizați. Este atât de normal să judeci în continuu, să bârfești, să faci rău, să pui pe altul în genunchi doar ca să te simți tu mai presus. Voi nu realizați că mulți dintre noi trecem prin aceleași probleme. Voi nu realizați că mulți dintre noi trecem prin aceleași chestii zi de zi. Este loc pentru toată lumea sub acest soare. Este de toate pentru toți. Vindecați-vă că avem nevoie de o lume mai bună. Cu aceeași gură, omul te poate lăuda, te poate și înjura. Dacă astăzi l-ai ajutat, te consideră un erou. Dar dacă mâine nu mai poți să-l ajuți, devii cel mai mare dușman al său. Așa că ai grijă atunci când faci prea mult pentru oameni, fiindcă la un moment dat s-ar putea să iubească mai mult mâna cu care oferi.